Este Ziua Mondială a Diabetului, 14 noiembrie 2022. Din 2015, Iașul apare pe harta Federației Internaționale a Diabetului cu Palatul Culturii iluminat în albastru. De ce albastru? Pentru că albastru este culoarea de luptă împotriva diabetului, iar astăzi, în foarte multe orașe din întreaga lume, clădiri importante sunt iluminate în albastru pentru a crește conștientizarea luptei împotriva diabetului. Iar toată această acțiune am făcut-o cu gândul la pacienții din întreaga lume care suferă de această boală. Mă aflu astăzi aici pentru a realiza Cercul Albastru, semnul internațional al luptei împotriva diabetului. La nivel mondial, se estimează un număr de 422 de milioane de pacienți cu diabet zaharat, iar aproximativ 1,5 milioane de decese sunt direct atribuite diabetului. Astăzi mă aflu aici cu ocazia campaniei mondiale de sensibilizare în ceea ce privește diabetul zaharat. Mă aflu aici în seara asta pentru a-mi arăta solidaritatea față de persoanele cu diabet.